iată-ne, partea 6, pășezătoare în sus! Dai! Noi, până acum, ne-o ploia, suntem toți legi, dar ne-am distrat, cel puțin eu m-am distrat la 100 la 1000! Deci, duminică, 12 mai 2013, am fost până în Porta Salajului și am făcut 50 de kilometri dus și 50 întors, 100 de kilometri vărul. Deci, aceasta este partea 6, ne-a plăcut, ne-am distrat și o să mai mergem. Suntem toți 3 liorcă, dar ne-a plăcut la nebunie că am putut și noi să ajungem până în Porta Sălajului. Să se știe! Andrei, cum ești, liorcă? Și murdar, și liorcă. Bravo! Asta-i adrenalină. Radu, cum ești? Liorcă. Liorcă și mai cum? Da. Și murdar, sper, nu da. No. Lasă, nu-i nimic. O să mai luptăm un pic. Să se știe. Deci, partea a 6-a, nebunii pe biciclete. Sper că v-a plăcut. Vine o mașină. Și o să ne mai vizionați. Dacă like-uri. dați multe like-uri, cum desigur ne spune Andrei, și o să mai punem videoclipuri. Ne pare rău că până acum n-am putut pune, că am fost ocupați cu antrenamentul. Dar vă promitem că în viitor o să punem mai multe. Am vrut să punem și pe ploaie, dar o să dăm Ionuț că strică telefonul. Da, cum a zis prietenul meu, am vrut să punem și pe ploaie, da, am telefon cu senzor și m-am temut că se duce pe apa sâmbetii. Deci, încă o dată, vă mulțumim, dați multe like-uri și vizionați-ne pe youtube.com. Vă mulțumim! Scrieți nebun pe biciclete, ce parte vreți? Scrieți nebunii pe bicicletă de la partea 1 până la partea 6 și scrieți Bozna și o să vedeți. Vă mulțumim! Am ajuns în vârf, s-a rămas bun, o zi plăcută și o să mai filmăm.